Salut! Bine ați venit pe canalul meu YouTube. Sunt Cătălin Dascălu și pentru astăzi am pregătit un nou video în care o să vă arăt cum înrădăcinez eu butașii de viță de vie. Pentru a compara am folosit diferite metode simple și eficiente, fără hormoni sau alți stimulatori de înrădăcinare. Aceste metode de propagare a viței de vie sunt utile doar dacă folosești butași din plante rezistente la filoxera. Soiurile care nu sunt rezistente trebuie să fie altoite pe port altoi rezistent sau plantate în soluri nisipoase. Butașii de viță de vie sunt foarte ușor de înrădăcinat. În aproximativ 5-6 săptămâni, în condiții normale, pot avea rădăcini. În condiții speciale se pot înrădăcina chiar și mai repede. Corzile pentru acest experiment sunt de la niște hibrizi locali rezistenți la acest parazit. Mi le-a dat un vecin după ce și-a curățat vița de vie. Sunt ramuri de 1 an, dar se pot folosi fără probleme și ramuri mai mature. După ce am făcut rost de corzi, ne asigurăm că sunt vii. Cu o tăitură într-un capăt putem afla foarte ușor acest lucru. Pentru cei care nu cunosc încă, cam așa ar trebui să se vadă o ramură vie. În urma tăieturii ar trebui să rămână o culoare de un verde umed sau ceva asemănător. Nu știu cum să o descriu mai bine. Voi tăia toate corzile la capăt și apoi le voi pune în apă pentru aproximativ 2-3 zile pentru hidratare. Ideal ar fi să se facă undeva la sfârșitul iernii, când ramurile sunt încă adormite. Eu am întârziat un pic și am făcut experimentul la începutul lui aprilie. Pentru înrădăcinare voi folosi apă, sticla din dreapta, nisip și pământ. De asemenea, voi pune câteva coarde și direct în pământ. Hidratarea corzilor și ținerea lor la căldură a pus seva în mișcare și se poate observa cum au început mugurii să se umfle. Pentru forțarea înrădăcinării eu folosesc corzi cu 3-4 noduri. Următorul pas este să tai la aproximativ jumătate de centimetru sub primul nod. Acest tăiat eu îl consider util doar pentru înrădăcinarea în apă. Rup toți mugurii dacă sunt, de aici ar trebui să iasă rădăcinile. De asemenea, la vreo 5 cm deasupra ultimului nod și apoi o introduc în nisip, apă sau substratul ales. În nisip, cât și în alte substraturi, rădăcinile vor ieși și deasupra nodului respectiv. Doar în apă și dacă menținem apa la aproximativ 2 cm, rădăcinile vor ieși doar în partea de jos. Dar cum am văzut această operație în majoritatea materialelor pe care le-am studiat, le voi tăia pe toate la fel. În schimb, la cele puse direct în pământ, las 5-6 noduri. Pentru această metodă voi face un video separat. După aproximativ 5 săptămâni, mugurii au înfrunzit, mai ales cei ținuți în apă. Cei ținuți în apă sunt mult mai dezvoltați. De asemenea, au început să apară și primele rădăcini. Este adevărat că sunt un pic cam mici, dar în câteva zile vor fi foarte dezvoltate. Aceasta este o coardă de 1 an. Aici se pot observa foarte bine cum au început să iasă primele 2 rădăcini.
iar aceasta este o ramură de 2 ani din același soi. Aici rădăcinile sunt un pic mai dezvoltate. Aici avem alt soi, am probat cu diferite soiuri și toate au înrădăcinat. Nu există o diferență prea mare între ele, doar de câteva zile. Iar aici sunt cele pe care le-am pus direct în pământ. Frunzele nu indică neapărat că ar fi înrădăcinat. După mine, această metodă ar trebui să se facă din toamnă. Așa se văd rădăcinile la cele din apă după încă o săptămână. Dezvoltarea este destul de rapidă și numărul de rădăcini a crescut foarte mult. Aceasta este o ramură de 1 an. Și la cele de 2 ani dezvoltarea este foarte bună. Rădăcini mari și foarte multe. Este momentul ideal pentru a fi plantate în ghiveci sau direct în pământ. Dar să le vedem acum și pe cele puse în nisip și pământ. Aici, la cele puse în nisip, se pot observa rădăcinile. Sunt un pic mai întârziate decât cele puse în apă. În schimb, cele puse în pământ încă nu au rădăcinat. Doar partea vegetativă s-a dezvoltat. Nu am găsit decât una la care a început să-i iasă rădăcina. Ca o concluzie, această metodă nu prea este eficientă. Voi compara acum un pic pe cele înrădăcinate în apă cu cele înrădăcinate în nisip. Aceasta este înrădăcinată în nisip. Se poate observa că rădăcinile au ieșit pe o suprafață mai mare. Cele înrădăcinate în apă au rădăcini doar în partea de jos și sunt foarte dezvoltate. Dar bănuiesc că dacă puneam mai multă apă, făceau rădăcini la fel ca cele din nisip. Aici se poate observa foarte bine cât de mare este suprafața de înrădăcinare la cele puse în nisip. Următorul pas pe care îl fac este să le plantez într-un recipient unde să le mai țin aproximativ o lună de zile. Apoi le voi transplanta la locul definitiv. Pentru plantare eu am folosit niște bidoane de plastic la fundul cărora am pus petriș pentru drenaj. Se pot folosi, bineînțeles, ghivece sau orice tip de recipient compatibil. Preferabil să fie cât mai înalte.
Ca substrat eu am folosit un amestec de pământ negru cu nisip. Ideal ar fi fost pentru această etapă un amestec de fibră de cocos și humus de râme sau muraniță. Am pus coarda cum se vede în imagini și apoi, cu grijă să nu rup rădăcinile, am acoperit cu substrat până sus. A doua coardă am pus-o doar pentru a-i urmări evoluția. La final i-am eliminat mugurii. În partea de sus, pentru a păstra umezeala mai mult timp, am pus un strat de nisip. Iar la sfârșit am udat bine. Acum le voi pune într-un loc fără curenți de aer, dar bine iluminat. Cam așa vor arăta plantele după aproximativ o lună. Au o dezvoltare destul de bună. Aici suntem după încă 10 zile. Atât frunzele cât și rădăcinile sunt destul de bine dezvoltate. Acum le voi transplanta la locul definitiv. Aici putem compara eficiența forțării înrădăcinării în apă sau nisip față de înrădăcinarea direct în pământ. Coardele au fost puse în același timp la rădăcinat. Cele puse direct în pământ au o dezvoltare foarte slabă. Se prind și direct, dar procesul este mult mai lent. Transplantarea se face la fel ca la plantarea oricărui arbore sau arbust la ghiveci. Facem o groapă de aproximativ 40 pe 40 cm și adâncă de aproximativ 50 de cm. Toate că a plouat chiar înainte de plantare, ud bine groapa pentru a crea o rezervă de apă în sol. Apoi umplu pe jumătate groapa cu pământul scos în ordinea inversă. Tot acum este momentul, dacă ai, să pui humusul, mranița sau orice tip de compost organic. Voi face un video mai detaliat aparte cu această plantare. Scot planta din bidon, cu grijă să nu rup rădăcinile. Aici se poate observa că rădăcinile sunt foarte bine dezvoltate. Pun planta în groapă și astup cu restul de pământ până sus. La final ud foarte bine. Cam atât pentru astăzi. Mulțumesc pentru vizionare, iar dacă ți-a plăcut, abonează-te, activează notificările, like, comentează și distribuie. Pe curând!